Salut! Ia ăla și tu unde vrei să-l iau? Salutare, sunt Silviu, bine v-am regăsit la un nou episod de Critical Ops, episodul 8 al acestui minunat canal de YouTube. O să apară un top. Am o cutie și eu vreau să strâng cutii pentru un episod special de deschidere la cutii. Am bag pe un deathmatch. Revin. What? Am revenit. Mă bag la Denis. Haideți la Denis, în echipă. Deci eu am cu AK-47 și o să fac astea off camera, dar dacă tot am AK-47. Denis. Ne rupe bomber. Shotgun, motherfucker. Păi lasă acolo cutia aia goală. Aia de pe măsuță. Da, aia. Asta că-i pentru pușcă. Ce faci cu Că vine Cristi și mi-a baterii. Și trebuie să rupem niște ca să scot. I hope I'm never see you again. Așa. Că revin. Am revenit. Din buzunar, că altceva nu putea. Da. Mi stau afecat. Da, nu mă duc cu aia în față. Asta a făcut, știi, și...
Oh my god, no. Oh, m-a luat cu grenada. L-am desfăcut, nu mai. L-am desfăcut cu grenada. Ia tu desfăi aici șurubul ăsta și vezi că nu-mi cade. Ei, terorist, win. Nu. Așa, tot tactica noastră ne ducem. Headshot, dude. Nu jur, nu jur. Stai de la ăla? Așa. Cu ăsta am tras. Oha, no. Gata, Denu, vină cu asta. Da. Stai să-l duc. Du bitch, get Rexon. Get Rexon la bitch. Get Rexon, get Rexon, get Rexon, get Rexon la bitch. Stai, mă. Stai, mă, ce ai? Apasă pe ăla de jos și după pe ăla. Cine mai aici, nu? Și acum trage. Nu trage. Îmi iau și eu mâine, oricum. Vrei să vedere? Ce? Oricum îmi iau și eu mâine. Nu e portofel. Vezi că e aici? E, nu. Melene să-l găsesc. Da, poți să-l găsiți imediat. 20 mine pe mine. Las-mă 20 tău. Cum tragem? Pum, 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 pum. Unde vrei să tragi? Așa. Așa, ne respawnăm. Gata, altele, da la set. Nu puteam să le scot eu așa de... Așa. Nu nimic mai în cap. Așa. Fuck. Deci ignorați aceste înjurături de proști. De fiecare dată când filmez eu trebuie să apară un prost ăsta care să-și înjură ca să se facă tot. Și pe bun. Deschidem cutia în acest episod? Nu, nu o deschidem. Deathmatch. Nu trebuia să mergi ăla. Îți spun, Steaua nu trebuia să câștige. Ce vor să vină la Mosa, bre? 4 de la Era 4 jucători de teren. Asta înseamnă forța Steaua Manu. Așa. Forța Steaua, dar acum cu acei Milan în finala Elantă, deci n-am mai avut la OPA. Stai mă, că atunci a fost acordat
Așa. Așa. Și ne mai jucăm. Și în acest episod o să vedeți și muzică. Yeah! Pentru că am muncit în sfârșit mai mult ca să fac multe pentru YouTube. Deci o să vedeți și muzică bună pe acest canal. Mă refer la muzică pe un videoclip. Ok, înțelegeți? Așa, headshot. M-a luat de la spate. Da. Pe primul loc. Așa. Nu. Ia. Ne jucăm și noi mai departe în jocul acesta. Pe nume Critical Ops. Asta. Ăștia îs aici chestii de chestii nașpete, adică să împreună chestii de-astea super nașpa, vă dați seama. Și nu poți să vezi, da, știți. Aia e totul. Bă, nu mai... Unu. Yay! L-am luat și pe la 19 la 19. Mi-am luat skin-ul pe acolo. Și-am luat și sniperul. Așa. Bă. Oh no. Fut. Cuțit. Oh my god, no.
Așa, mai departe. Pot să trag și o dată? Cum a dat 100 și de noi de vândut.